Dragi prieteni, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Alex și așa cum am obișnuit, vom discuta subiecte care au legătură cu fotografia. Dacă îți place fotografia, ești începător și ai de gând să pleci într-o vacanță câteva zile sau pur și simplu să te distrezi, ai ajuns unde trebuie. Astăzi vom aborda un subiect fierbinte pentru cei care sunt la început de drum în fotografie. Fie că aveți un aparat foto, DSLR sau mirrorless, ori doriți să folosiți telefonul mobil, dorința de a face fotografii în vacanță există și nu poate fi contestată. Fiind o perioadă de vară în care cât mai mult se gândesc la vacanță, este bine să vorbim puțin despre acest subiect și mai mult ca sigur veți găsi sfaturi care vă vor ajuta să imortalizați momente unice și de ce nu poate să realizați fotografia vieții, care ar putea avea șansa de a se afla la o expoziție la un moment dat. Trecând la subiect, vom vorbi pe scurt despre echipament, reguli principale de compoziție, dar și niște sfaturi utile. Echipamentul, așa cum v-ați dat seama și din titlu, poate fi orice. Aparat foto, mirrorless, DSLR sau chiar telefonul mobil din dotare. Toate pot fi folosite cu succes, fără nicio problemă. Se știe că cel mai bun aparat pentru a imortaliza un moment unic este cel pe care îl ai la acel moment. Degeaba am acasă un aparat foarte scump, dacă când am avut nevoie nu am avut cu ce să fac. De aceea soluția cea mai la îndemână este telefonul. Aici treburile sunt clare. Nu vom vorbi despre aparate, despre telefoane, fiindcă, slavă Domnului, piața este foarte bogată la acest moment. Prețuri pentru toate buzunarele. Lucrul cel mai important în fotografie este expunerea. Dar nu trebuie să vă speriați, nu este un bau-bau, chiar dacă este cel mai important lucru, fiindcă partea bună este că atât telefoanele mobile, cât și aparatele foto au moduri de expunere automate, care se găsesc pe oricare aparat. Dacă vreți să știți puțin mai mult, trebuie să vă spun că aveți 3 parametri cu care putem jongla în cazul expunerii. Foarte pe scurt, fiindcă nu are sens să intrăm în detaliu. Primul, diafragma. Pentru peisaje veți avea nevoie de un câmp de profunzime cât mai mare, adică o claritate cât mai mare în cadru. Și de aceea veți folosi o diafragmă mare ca număr. Pentru portrete va fi nevoie ca fundalul să fie blurat, deci un câmp de profunzime mai mic și atunci diafragma va fi mai mică ca număr. Pe corpul aparatului sau pe meniul telefonului veți vedea cifre de genul 4, 5,6, 8, 11, 16, 22. Să știți că acele cifre se referă la diafragmă. Al doilea element important al expunerii este timpul de expunere. Un timp de expunere scurt face ca imaginea să înghețe și astfel evitați o fotografie care să nu fie mișcată, să fie neclară. Veți vedea la fel pe aparat sau în meniu cifre de genul 1 pe 50, 1 pe 100, 1 pe 250 și așa mai departe. Pe aparate profesionale se ajunge până la 1 pe 8000 timpul de expunere. Deci la fel trebuie să știți că acele cifre se referă la timpul de expunere. Al treilea element și la fel de important este ISO. Se referă la acea sensibilitate a senzorului. De preferat este să folosiți un ISO cât mai mic ca număr, deoarece evitați astfel să apară acel zgomot de imagine care cei pureși colorați, cele puncte colorate care apar pe tot cadrul. Veți vedea cifre de genul 100, 200, 400, 800, 1600, 3200 și așa mai departe. Să știți că acele cifre se referă la sensibilitatea senzorului, la acel ISO. Deci, de preferat cât mai mic, 100, 200. O altă problemă pentru începători este focalizarea.
Vorbim de o focalizare corectă. Sunt multe moduri de a face o focalizare corectă, dar și aici aparatul sau telefonul mobil vă ajută. La telefonul mobil treaba este mult mai simplă, fiindcă dacă apăsați display-ul în locul în care vreți să fie clar, unde aparatul sau telefonul să-și facă claritatea cum trebuie, atunci el știe că în acel moment doriți ca acea zonă să fie clară și ea chiar va fi. Pe lângă acestea, trebuie să ne mai gândim și la accesorii, care sunt foarte importante și pe care le putem lua cu noi și ne pot ajuta foarte mult. Primul, poate cel mai important, este trepiedul sau orice alt sistem de stabilizare. Trebuie să ne gândim că sigur vor fi situații în care vom fi nevoiți să fotografiem la lumină mai mică. Și atunci, pentru ca aparatul sau noi să nu fim obligați să sensibilizăm senzorul, adică să mărim acel ISO care generează implicit acel zgomot de imagine nedorit, și pentru ca fotografia să nu iasă mișcată, fiindcă se va folosi automat un timp de expunere mai lung, atunci salvarea este folosirea unui trepied sau monopied sau orice alt element de susținere. Pentru telefonul mobil mai puteți opta pentru acele gimbaluri care se găsesc la prețuri rezonabile. Deci orice modalitate de a fixa telefonul sau un aparat foto este binevenită și vă ajută să aveți o fotografie bine expusă și clară în același timp. Un alt accesoriu foarte important sunt cardurile de memorie, sticurile de memorie și bateriile suplimentare, mai ales când vorbim de aparate foto, dar și la telefoanele mobile avem nevoie de o baterie externă, fiindcă știți foarte bine sau ați observat că în momentul în care filmați, bateria se consumă mai repede și atunci există riscul ca să filmăm și când vom dori să facem o fotografie, vom vedea un cadru unic, să nu mai avem acumulatori. De aceea, un acumulator suplimentar sau acea baterie externă este o alegere foarte bună. Al treilea accesoriu important, deși nu este obligatoriu, sunt filtrele, acele filtre de polarizare sau un filtru de densitate neutră. Filtrele de polarizare vă ajută să saturați mai mult. Un cadru, de exemplu, cerul va fi mai albastru, culorile vor fi mai vii sau să eliminați niște reflexii. Filtrul de densitate neutră vă ajută să fotografiați, de exemplu, o cascadă în care apa să apară lăptoasă. Cred că ați văzut destule imagini în acest sens. Cu siguranță voi face un videoclip pe acest subiect, fiindcă este din punctul meu de vedere, este foarte util. Așa că vă puteți abona la acest canal. Nu vă costă nimic, dar vă ajută să fiți la curent cu toate postările mele viitoare. Un alt accesoriu, nu trebuie uitate micile, dar importante accesorii pentru curățat, mai ales atunci când vă veți duce în zone cu nisip, apă sau chiar poate praf. Ar trebui să aveți pentru început o cârpă cu microfibră, o pompiță de praf și eventual o soluție pentru curățat lentilele. Este bine să nu umblați cu improvizație aici. Vă recomand să vă cumpărați un set de accesorii pentru curățare de felul acesta. Prețurile sunt destul de accesibile și diferă de la o firmă la alta. Și poate cel mai important accesoriu pe care mulți îl ignoră cu desăvârșire este o gentuță pentru aparatul foto sau o husă dedicată pentru telefon, care să vă păzească echipamentul de praf, umezeală sau șocuri. Acum că veni vorba de sfaturi, am spus că vă dau și niște sfaturi utile.
Primul sfat, atunci când plecați într-o țară străină, este indicat să căutați pe un motor de căutare care sunt obiceiurile în acea țară în ceea ce privește fotografierea obiectivelor turistice sau persoanelor pe stradă. Este un lucru foarte important, care de cele mai multe ori este ignorat și pot apărea probleme care să vă strice vacanța. Foarte mare grijă dacă veți merge în țări din afara Uniunii Europene și doriți să folosiți o dronă. Pentru fotografie sau filmat cu drona, studiați în ce condiție acea țară permite acest lucru. Pentru țările din Uniunea Europeană, lucrurile sunt simple, fiindcă sunt aceleași reguli, avem aceeași legislație. 2. Dacă veți lua un aparat foto mai scump sau un telefon mai bun, trebuie să vă gândiți că imediat veți intra în atenția hoților. De aceea trebuie să fiți foarte atenți, să evitați să încredințați aparatul foto sau telefonul unor localnici necunoscuți pe motivul că ar dori să vă facă o poză sau chiar dumneavoastră doriți cineva să vă facă o poză. Și ei atunci chiar insistă. Este cea mai folosită metodă de a fura un aparat. 3. Evitați folosirea blitzului. Dacă sunt afișe în acest sens, este bine să le respectăm. La fel sunt situații în care nu este permis fotografiatul și de aceea este bine să ne abținem de la acest lucru. 4. Se știe că într-o vacanță timpul este limitat și există acea dorință de a fotografia orice și se pierde mult timp cu aceasta. Și atunci probabil vom scăpa din vedere anumite cadre unice. Este bine să gândim puțin înainte de a apăsa pe declanșator, eventual să alegem ce fotografiem. Și atunci cu siguranță vom fi mai atenți și nu vom scăpa anumite momente sau cadre unice sau eu știu peisaje de vis. 5. Folosiți ceea ce se numește ora de aur în fotografie, adică de a fotografia cu o oră înaintea răsăritului soarelui sau cu o oră după apusul său. Culorile și direcția luminii și umbrele vor da un farmec aparte fotografiei. Putem să vedem această imagine realizată în această oră de aur. Este cu totul deosebită. 6. Atunci când în cadru aveți linia orizontului, evitați să amplasați în mijlocul cadrului acea linia orizontului. Este greșeala cea mai des întâlnită a fotografilor începători. Folosiți regula treimilor prin amplasarea liniei orizontului fie în partea superioară, fie în cea inferioară a cadrului, dar în niciun caz pe mijloc. Este păcat să stricăm totuși cu o regulă simplă de compoziție pe care nu o respectăm un cadru sau ceva care este o imagine de vis sau care nu va mai putea fi editată cum trebuie, dacă cumva o vom băga într-un program de editare. 7. Trebuie să știți că fotografia nu se face doar pe vreme frumoasă. De aceea încercați să faceți fotografii și pe ploaie, în care reflexele generate de părțile umede pot crea efecte deosebite. Tot așa puteți folosi reflexiile care apar în apă, în lacuri sau chiar o baltă, pur și simplu uitată undeva pe drum. Bineînțeles că trebuie să aveți grijă de echipament, să nu-l udați. Nu trebuie evitată nici fotografia pe ceață, când lumina difuză în mod natural, creează imagini unice. Putem vedea în această imagine un astfel de exemplu. Al optelea sfat este să încercați să fotografiați din unghiuri diferite pentru a surprinde măreția peisajului sau pentru a scoate în evidență anumite lucruri. 9. Căutați să fiți în permanență pregătiți pentru o imagine unică. Nimic nu este mai frustrant decât un car plin sau o baterie descărcată. Toată lumea a pățit-o, chiar și eu. Și 10. Căutați ca la sfârșitul zilei
să vă salvați imaginile pe un mediu de stocare diferit, chiar dacă ar mai fi loc suficient pe card. Ce poate fi mai neplăcut decât să apară o eroare pe card și să pierdeți absolut toate fotografiile din vacanță? Și de aceea este bine să aveți cu dumneavoastră un cablu de date specific telefonului mobil sau aparatului foto pe care îl dețineți. Toată lumea știe astăzi că fotografia de vacanță a ajuns să facă parte din viața omului. Prin folosirea echipamentului potrivit, a tehnicilor de bază și a compoziției, a regulilor de compoziție elementare, puteți obține imagini impresionante. Și asta indiferent că folosiți un aparat foto sau un telefon mobil. Acestea sunt doar niște sfaturi utile pentru început, care dacă sunt aplicate veți observa și singur că ceva se va schimba în fotografiile pe care le realizați și poate fi un început bun pentru a învăța mai mult despre tehnica și compoziția fotografică. De aceea vă aștept în continuare și pentru alte videoclipuri legate de fotografie. Și până atunci vă spun la revedere și vă urez multă sănătate!